Bună, dragii mei! Astăzi, noi, bunicul, bunica și pisica, ne-am gândit să vorbim despre evoluția tehnologică datorată fizicii cuantice și viitorul inteligenței artificiale. Pentru a înțelege și accepta cu încredere noua tehnologie a cărei implementare ne va duce spre o evoluție ce poate face viața omului aproape un paradis, este nevoie să încercăm la rândul nostru să o cunoaștem atât cât oamenii dedicați studiului noii teorii au putut-o defini, să descălcim și noi tâlcul unor observații proprii ce ar putea contribui la găsirea unor noi definiții și formule de calcul matematic aplicabile în această nouă teorie și conștientizarea rolului acesteia în progresul tehnologic. Când Newton a enunțat ipoteza existenței interacțiunii dintre corpurile materiale, bineînțeles că acestea existaseră dintotdeauna și deseori ne folosisem de efectele sale în mod firesc, dar descoperirea și demonstrarea unor formule de calcul matematic al acestor forțe și stabilirea unor reguli strict respectate chiar de natură a dus la tehnologia bazată pe această interacțiune, iar beneficiile sunt incontestabile. Încă din antichitate, caracterul ondulatoriu al luminii fusese observat, Aristotel menționând perturbările pe care aceasta le produce în mediul în care se propagă, dar abia în secolul 20, Einstein face o afirmație ce șochează lumea științifică și anume susține existența unei puteri colosale în interiorul materiei capabile să imprime fotonului fantastica viteza a luminii. Efectul fotoelectric și existența fotonilor fusese dovedită încă din 1887 de Henry Hertz, dar nimeni nu se gândise că fantastica viteza a luminii este rezultatul unui impuls venit din interiorul fotonului și nu în urma interacțiunii sale cu un alt corp material. Existența elementelor chimice radioactive este de asemenea un argument al existenței acestei forțe interioare și a contribuit la aplicarea oamenilor de știință spre explicarea acestei teorii, ajungându-se la acceptarea existenței acestei forțe și introducerea noțiunii de energie, iar formula de calcul matematic raportându-se la viteza luminii, devine cunoscută a E egal cu mc pătrat, care rămâne și astăzi o teorie, neputând fi încă demonstrată. Experimentul imaginar propus în dezbaterile Bohr-Einstein, ce presupune cântărirea unei cutii cu o substanță radioactivă, apoi, după câteva deschideri-închide, greutatea acesteia ar trebui să scadă, dar posibilitatea omului să facă un astfel de experiment este încă o chimeră. Încercarea omului de a găsi o definiții și formule de calcul matematic aplicabile acestei energii într-un mod capabil să ne dea putința de a o controla așa cum s-a reușit cu interacțiunea dintre corpurile materiale, este un vis încă neîmplinit, comparabil cu producerea unei avalanșe, din calea căreia nu poți decât să fugi, neputând-o opri. Dar, așa cum omul, neavând puterea controlului unei avalanșe, acceptând existența ei, încearcă să o cunoască mai bine, sperând că într-o zi o va putea înfrunta fără teamă, a început să găsească anumite reguli pe care aceasta le respectă, la fel și în privința energiei, omul de știință caută metode de a folosi această colosală putere în progresul omenirii. Una din marile realizări a acceptării și încercării de a folosi această energie este economia de spațiu, adoptată cu multă speranță, fiind susținută oarecum de descoperirile din electricitate și optică, ce aveau ca obiect de studiu particule subatomice, energia trezește visul creării unor tehnologii miniaturale, iar încercarea transformării acestei viziuni în realitate a dus la crearea unor componente electrice și optice tot mai mici. Crearea unor întrerupătoare minuscule a dus la reducerea cablurilor de alimentare și astăzi avem chipuri de mărimea
celui mai mic întrerupător al vechii tehnologii pe care se află mii de conexiuni. Electronica devine o prioritate în cercetare, iar electrotehnica obține tot mai multe performanțe. Nici optica nu rămâne mai prejos și dacă menționăm doar câteva din marile realizări bazate pe studiile asupra luminii, precum laserul, dispozitivul optic ce poate genera un fascicul coerent de lumină, practic focalizarea unui mănunchi de raze într-un anumit punct, capabil să taie cele mai dure metale, să facă incizii chirurgicale, să aprindă un foc sau să mângâie sub forma unei raze tămăduitoare. Fibra optică, realizată din sticlă sau plastic, deseori fiind sub formă de cabluri asemeni celor electrice, dar prin ea transportându-se lumină, viteza acesteia dând telecomunicațiilor o performanță uluitoare, sau pur și simplu transportând lumina solară de afară în cele mai nebănuite codloane, unde folosirea pentru iluminat a altor metode ar prezenta un mare risc sau ar costa mai mult. Reducerea spațiului ocupat de anumite elemente nu se rezumă însă doar în domeniul opticii sau electricității, și poate cea mai banală și utilizată implementare a miniaturizării am simțit-o în domeniul medical, unde înfiorătoarele ace și siringi de altă dată au devenit atât de inofensive, deși ele pot introduce în corpul cuiva aceleași medicamente de altă dată. Comparând spațiul ocupat de vechile albume cu fotografii, ne putem minuna de realizarea cardurilor cu mii de poze, iar raportat la documentele din arhive, a căror hârtie necesită și un spațiu adecvat, posibilitatea cuprinderii întregii biblioteci a lumii într-o componentă de mărimea unei cărți ne dă o viziune asupra importanței implementării acestei noi tehnologii. Cu toate aceste realizări, fizica cuantică a făcut doar câțiva pași în dezvăluirea tainelor energiei. Bazată pe probabilități, cunoașterea energiei a stabilit totuși trei reguli esențiale. Principiul excluziunii. Având în vedere că fizica cuantică studiază particulele subatomice, altfel spus materia reprezentată de cele mai mici componente ale sale, acestea se supun regulii observabile la scară macro, unde același volum de spațiu nu poate fi ocupat simultan decât de un singur corp material. Observabil datorită coliziunilor dintre corpuri și mai ales datorită accidentelor rutiere, este incontestabil. Constanta Planck. Raportându-ne la formula energiei și la viteza cunoscută a luminii, s-a calculat valoarea numerică a momentului cinetic al unui foton și a devenit un număr etalon, așa cum geometria se folosește de pi. Principiul incertitudinii. Luând în considerare constanta lui Planck, s-a putut calcula limita inferioară a poziției și impulsului unui sistem de mărimi. Comparativ, în lumea vizibilă am putea raporta acest principiu la o grădină de legume. Gospodarul ia în considerare spațiul necesar creșterii unei anumite plante și astfel el le răsădește conform unor limite. Raportat la o fabrică de ace. Fabricăm ace de brodat, de cusut, pantofi, prelate, mătase și așa mai departe. Dar ele vor putea scoase aceeași culoare, la aceeași distanță, în același stil, dacă se va respecta criteriul de bază, ac de cusut, pantofi, ac de brodat, ac pentru prelate și așa mai departe. Principiul incertitudinii dă posibilitatea creierii unor componente tehnologice raportat la limita inferioară a elementelor cunoscute pentru producerea sa. Implementarea acestor reguli în folosirea energiei a deschis porțile imaginației omului spre tehnologii nebănuite, iar inteligența artificială nu este decât o miniatură a tot ceea ce omul a reușit să deslușească din tainele naturii. O mașină poate executa mult mai rapid, exact, eficient și constant o comandă pentru care a fost concepută. Miniaturizarea
sa face posibil ca pe un dispozitiv de mărimea unui telefon să ai acces la o multitudine de comenzi, dar mașina nu va executa decât comanda dată de om. Rapiditatea și calitatea deosebită a efectuării comenzii ne face deseori ca, recunoscând performanța obținută, să atribuim mașinii calități imaginare, uitând că ea nu face decât să răspundă unei anumite comenzi pentru care a fost creată. Așa cum plopul nu face pere sau răchita micșunele, nici o mașină tehnologică nu va putea să execute altceva decât comanda pentru care a fost concepută.